Așa. Așa. Fac proiecții video la diverse evenimente, în special la evenimente cu artiști care își creează propria muzică. Ești strict autodidact? Te-a învățat cineva? Păi autodidact pentru că n-ai avut de ales, pentru că nu există școală pentru așa ceva și nici profesor, nu pot să zic, și dacă ar fi existat, studentul e posibil să știe mult mai mult decât profesorii care erau prin 2003. Lucrurile astea ajută absolut, întotdeauna ajută lucrurile astea, colaborările dintre oameni, dintre artiști. Înveți, profesorul învață de la elev, elevul învață de la profesor, chiar este foarte reciproc. Plus că noua generație vine întotdeauna cu ceva mai proaspăt. Eu prin experiența mea și prin lucrurile ce pot să le spun, ceea ce am făcut până acum, poate să ajute, pentru că profesor e ca un shortcut. Sunt niște lucruri care nu e nevoie să aștepți ani de zile ca să le înveți. Există un abecedar pentru toate lucrurile care nu e nevoie să le trăiești neapărat. La concepție e mai diferit. Acolo e nevoie de ani să trăiești anumite situații ca să poți crea anumite lucruri. Acolo evoluezi, dar abecedarul este... N-am crezut niciodată că o să fiu VJ. M-a pus cineva cu forța, ca să zic așa, domnul Ștefan Tiron, cine știe, care m-a forțat practic să plânge. Eu tot îi ziceam că eu nu ies pe scenă, nu mi se potrivește. Și m-am trezit înainte cu 3 zile, vezi că te-am pus pe afiș și n-am avut de ales. Da, e ceva ce nu prea se predă sau nu există în școli. Dar și e vorba despre conceptul și originalitate în arta digitală. Nu neapărat în arta digitală, în toate artele. Nu se predă conceptul și originalitatea. E lăsat la o parte. E adevărat că e bine să fie la mâna oricui, să descopere fiecare în parte, să-și găsească originalitatea, dar există și aici, poate exista ajutor în asta. Poate fi prin pur și simplu prezentarea altor oameni, cum fac. Dar este foarte important să te diferențiezi, mai ales în arta digitală, care mai nou tehnic se poate face și repede, se poate face ușor. Comunici vizual, toate cuvintele, la un moment dat, intri să comunici vizual, adică ți este suficient și cuvintele nu acoperă ceea ce transmiți de fapt. Mai uite, fa așa, ok, am înțeles și mă duc pe linia asta.